Hei, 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 salutare dragilor și bine ați venit la un nou episod din Roblox. Acum ne vom juca alt joc, nu ne mai jucăm cel cu Cernobâl. Vom alege unul la întâmplare. Ia să vedem noi. Voi pune pauză până la aleg sau acesta, să vedem. Da. Nu, așa. Și dăm play. Bun. Bun. Și mergem înainte. Mă uităm dacă filmează acesta. Și filmează cu Mobizen. Bine, nu cu Mobizen, altă aplicație. Am vrut să fac și un live, dar nu mi-a pornit. Da. Nu mai vreau. Nu. Și am pornit. Am pornit. Asta nu l-am mai jucat. Sar peste. Checkpoint. Nu știu. Nu știu de ce tot în loc să dau X, dau ăla, bifă. Poate le încurc, poate nu le încurc. Ciudat. Azi vom face, ne vom juca din toate episoadele câte puțin. Îmi pierd mașina. Din toate episoadele câte puțin ne vom juca. Aoleu, ce repede merg. Adică dacă nu va plăcea unul, ne vom juca altul. Bun, ăsta e deja cam nașpet. Ia mai filmează. Ups. Nu mai înregistrează. Dacă facem live, vă întrebam pe voi ce să ne jucăm. Bun. Și dacă vă veți abona, poate vom face un episod din gaming. Chernobyl Nuclear Power Plant. Ia să vedem noi. Deci cam din toate jocurile câte puțin. Acum așteptăm să se încarce, mai verificăm dacă mai filmează, deja filmăm de 4 minute. Da, am văzut ăla. L-am scos. Nu te duia acolo. Bun. Ups. Da. Și așa arată și la Cernobâl.
Da, merge să mai merg mai cu viteză. Acesta din fața mea este reactorul cu numărul 4. Care i-a dat. Unii din voi care s-au uitat la serial poate știți, unii poate nu știți. Este reactorul 4 și 3. Nu știu de ce n-au făcut și 2 și 1. Sau l-au făcut și 1 și 2. Nu l-a făcut. Așa, noi intrăm aici. Am zis intrăm aici. Am zis că intrăm acolo. De ce nu mă lasă să intru? Poate era acolo, trebuia să iau un trenul și eu n-am văzut. Să pur și simplu mă urc pe scara asta. Haide mai bine mai întâi să explorăm. De cam lag. Urcăm. Sper să nu explodeze reactorul fix când sunt eu pe clădire. Uite așa. Ok, nu merge. Și de aici sărim fix. Sau ca să nu mai merg eu fix până la clădirea aia, știu eu altceva. Fac asta. Așa și ne dă fix în clădire. Ok. Cred că aici nu mai este așa de mult lag. Bine, mai este de mult lag. Ce? Camera de control numărul 4 sau unitatea 4. Camera de control numărul 4. Bun. Da. Nu se întâmplă nimic dacă apăs. Aici ai dat un om care a anunțat oamenii că s-a capacul reactorului. Nu mă lasă și pe mine. Normal că nu mă lasă. Hai pa! Nici aici nu mă lasă. Am zis hai pa! Uite așa, frumușel. Camera de control numărul 3. Da, nu mai era numai o cameră de control. Era la fiecare de... da. Aici unde s-a prins beculețele astea din cauza pentru că treiul nu a explodat. Mă lasă să învârt. Ce mă interesează pe mine e să mă duc la reactor. Aoleu, ce m-a spiat de ăla.
Bun. Asta a fost doar... Nu a fost nimica. Și azi facem un video mai lung. Haide, acum te mă lași. Acum așteptăm un pic ca să se încarce. Așteptăm un pic ca să explodeze mai bine, spus. Dar de ce a explodat fix când am ieșit de pe server? Ciudat. Și uitați, așa a fost dezastrul de la Cernobâl. Fiți ca în imaginația asta. Acela este reactorul cu numărul 4 care a explodat. Mai bine telefonul celălalt mi-l dau pe silențios. Când strică filmarea. Da. Și nu am play pe asta, să vedem ce se întâmplă. Este și bizica mea cu mine în cameră. Și cam în roa de birou. Sau îl curăță că cam linge. Alo, cineva aici? Ăsta e nimic. Știu eu ceva. Știu eu un obiect care îmi place o nebunie. Horror. Sincer să fiu de voi, nu știu de voi, dar mie mi s-a făcut pielea găinii. Nu vă mint. Să ne jucăm Hotel. Partea a doua. Oficial. Dacă vrei și partea întâi, abonați-vă și dați și subscribe. Sper să nu mă sperii prea rău că la noapte nu mai dorm. Mămâță! Nu mai mișcă și tu ăla fix că mă joc ceva horror. Stați așa că știu eu cum să mai fie. Așa. Doamne, deci m-am speriat rău de tot. Nu vă mint. Da. Și mai sunt și singur. Fiți arătarea. Bine că am pizica cu mine, nici că nu mi-ai dat drum afară. Nu, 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 nu. Aoleu, dar m-am speriat prima oară de ăla. Adică uitați-vă și voi la imaginea asta.
Ăstea îmi plac la... Aaaa! Michael Jackson. Ce faci, Mike, aici? Deci, la modul cel mai serios, mi s-a făcut pielea de găină. Ce faci, Mike, în Roblox? Michael Jackson. Aoleu. Doamne, ajută să mai mulți cu mine pe server, ia. Doamne, ajută, uitați că sunt aici. Așa, vă mulțumesc că ați intrat pe server. Ce cortare ai acolo? Nu vizualizați copiii asta, așa ceva. Sună cam ciudat că eu sunt copil. Nu mai mișca acolo că mă sperii. Și trebuie neapărat să fie și benzinărie. Glumești. Te rog să nu fii aici, te rog să nu fii aici, Michael Jackson. Mai bine ies afară, mai bine ies afară, mai bine ies afară. Mi-e frică, mi-e frică, mi-e frică. Foarte ciudat. Dar știți ce este și mai ciudat? Că Michael Jackson a murit în 2009, anul meu. Când m-am născut eu. Ai ceva probleme cu fața? Nu, la școală. Nu la școală. Nu în bancă. Oh. Pe mine plapul, mama salvează de toți demonii. Nu știu de ce, când mi-e frică, mă învelesc. Mi și cu sunetele astea, ruă. Mai că ești bine? Au. Au. Am și o întrebare. Încotro e scăparea? Din câte vedem, video-ul nostru mai un pic și ajunge la 20 de minute. Cel mai lung videoclip pe care l-am făcut eu. Nu, te rog, nu. Nu, mai bine nu. Ce se uită pisica la mine, știu eu. Am un carton aici, îl fac avion. Nu că mi-a uitat așa ură la mine. Și îl dau fix în ea. Că prea fața angelicală la mine. Deci eu... Da, e prea greu. Pa. Nu te mai uita așa la mine.
Da, din câte vedeți... Aoleu! A venit lângă mine. Din câte vedeți, am atins 20 de minute. Glumești. A picat netul. Și tocmai trebuie să fac asta, tralala. Acum haideți să ne jucăm gaming. Ca Shelly, Andrei Șelaru, m-a invitat la o bătălie. 5 Gang bătălia. Așa i-a pus numele. Uitați-vă chiar aici. Au. Nu asta. Asta. Mi-a pus un răhățel în cap. Direct, la ce mă pricep eu cel mai bine? Bun. Să vedem. Au, capul meu, mi-a spart capul. Mă enervează că rămâne lemnele astea aici. Ce e? Nu! Antistres. Mai bine. După o perioadă de hobby, mai bine să ne antistresăm. Acesta este un ASMR la final. Aproape la final. Uite și la mine. Se uite cam ciudamâța la mine și mi-e cam frică după jocul la horror. În caz că nu știți, mie îmi vibrează telefonul. Ce zice? Doar ascultați. Da, bun, și acum cât fac eu asta, o să și vorbim. Sper să facem cât mai mulți abonați și cât mai multe vizionări pentru a mai continua cu episoade. Și poate vom face și, poate dacă va merge, poate vom face și episoade cu Minecraft. Da, cu Minecraft. Partea asta trebuie să vină. Știți așa, să mut.
Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați dacă v-a plăcut să dați un like și un subscribe. Pa!